Moș Crăciun a venit în această seară și la patinoarul din Târgoviște și a oferit multe cadouri pentru copiii talentați de la școala specială. În acest an, la inițiativa Asociației Socioculturale Târgoviște, Moș Crăciun a sosit la patinoarul din Târgoviște, locație situată chiar în centrul orașului. Copii de toate vârstele s-au așezat la rând chiar înainte ca acesta să-și facă apariția. Moșul a împărțit sute de cadouri micuților prezenți la patinoar, iar aceștia l-au răsplătit cu cântecele și poezii. Aceasta nu a fost însă singura surpriză pregătită de organizatori. Cei prezenți vineri seara la patinoar au avut ocazia să asiste la un mini-concert în care au cântat Mihai Mărgineanu, Florin Chilian și Celia. Moș Crăciun, cu plete galbe, duce daruri multe la fetițe și băieți. Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun se povestește că-n toți anul negreșit. Moș Crăciun pribeac sosește, niciodată n-a lipsit. Moș Crăciune, toți îmi spun că ești dornic și ești bun. Eu îți spun de mai înainte că sunt un copil cu minte. Și îți mai spun așa să știi că eu nu-și cer jucării cum îți cere alți copii. Însă nu m-aș supăra dacă tot mi-ai dat ce am. Dacă vrei, dă-mi o păpușă, că mi-am rupt-o pe cea veche.